Ne-am băgat la horă. Acum mai continuăm. Uite că avem limită de înălțime aici. Da, dar pare mai mare ceva. Dar ce trebuia? Bunie. Uite acolo, semnul mare, nu cu cortul, nu cu autorulota, nu cu rulota, nu cu nimic. Aici trebuie avut grijă că nu mai există balustradă, nu mai există nimic. Totul e pe direct, pe risc. Încă nu am căutat informații pe net să vedem despre ce e vorba aici. Dar chiar trebuie să ne interesăm, că e prea dubios cum e distrus efectiv tot, intenționat, ca să nu se distruge el așa simplu. Băi, dar ce nebunie, uitați că am găsit piscina, fostul aquapark. Acolo sus putem vedea trambulinele de diferite înălțimi. Ne uităm așa de afară numai. Noi ne-am uitat mult la filme, știi, ăla cu câinele de lup și cu Will Smith. Cum dispare soarele. Ia să zombalăi de acolo. Superb. Lăsăm un pic la răcorit și dă-i și mânca. Bună dimineața, dragilor! Fain frig, aici dubițarii motocicliști de la Luțfer Videographer, Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 18 21 decembrie. de pe insula Cârc. Cârc. Suntem în localitatea Cizici Cei mici. și am venit aseară aici pentru că am fost campați undeva dincolo, dar ne-am trezit pe la vreo 7:30 cu o mașină lângă noi, cu un Golf. Eram ascunși în niște tufe, între niște pomi, unde în mod normal evident că nu ai voie să campezi pentru că era semnul de no camping, dar nefiind nimeni și fiind așa un loc pustiu, am zis că bă, ne băgăm. Dar n-a fost așa, a venit, cred că un localnic, pur și simplu s-a oprit lângă noi la 1 metru, a stat un pic și a plecat. Și acum nu am știut ce înseamnă aia, că doar am venit să văd cine sunteți și e ok că sunteți aici. Am venit să vă văd ce numere aveți, de unde sunteți, ca să pot să sun la poliție sau la cineva să zic așa, sau pur și simplu am venit la derută, la bâză. Și am plecat. Acum suntem cam la 1,5 km de acel loc. Este duminică dimineața, ora 7:40. Teoretic apare pe hartă că ar fi o patiserie un pic mai în față. Mergem să vedem de ea, după care continuăm treaba noastră pe insula Cârc. Da, trebuie să găsim un loc să ne facem baie și după aia Avem vedem. apa la încălzit de azi noapte, am mers multe ore. Am pus să sufle încălzitorul pe motorină, o să vedem câte grade are după o noapte de suflat pe bidonul de 10 litri. Așteptăm să iasă soarele, găsim o plajă din asta mai părăsită, să facem un duș și mai plimbăm pe aici pe insulă. Mai 2 zile e vreme cât de cât bună, azi și mâine. După aia vedem, ori plecăm de pe insulă, ori ne asumăm că vin ploile. Acum ieșim din Cizici, doar că patiseria evident că e închisă. Ce atmosferă faină e pe mare cu aburii ăia. Mai caldă marea decât afară. Apropo, 3 grade afară acum aici. Acum un minut vă spuneam că îs 3,5 grade. S-au făcut 0. Avem primele raze de soare. Se chinuie să iasă Sorinel de după dealuri. Mamă, ce atmosferă avem. Începem coborârea spre plajă. Wow. Nebunie. Am ajuns aproape de parcare și merge Iasmina să vadă ce e acolo. Uite, ne zice că pe zi, în full sezon, 15 euro. Nu. Pe zi 15 euro, pe jumătate de zi 8 euro. Pentru van 25 de euro, 15 euro și cu motocicleta 5 euro, 3 euro. Uite plaja acolo jos, uite că e și un om. Proprietate privată, au pus bolovani să nu poți să intri. Acolo omul ăla e la pescuit.
Bun, păi clar nu stăm, că na, e un pic dubioasă treaba, arată și cu supraveghere video și că n-ai voie și așa mai departe. Da, un pic ciudat. Și acum uite-te unde avem de mers înapoi. Unde am urcat, de fapt unde am coborât avem de urcat. Venit în Bașca și aici apare parcare campere în față și costurile pe zi ar fi vreo 24 de euro, dar măcar să vedem ce e aici ca fapt divers, să nu murim proști. Acolo era în curte, în grăditul ăsta, că era închis. Uite, peste tot, nu campa, nu parca. În rest face locuri faine pe aici. Te-ar fi lăsat să stai. Deci, uitați-vă și voi pentru ce îți cere 24 de euro. Efectiv e un gard cu o bucată de pământ un pic pietruită și atât. Și uite, măcar în extra sezon, mă, dacă îl lăsau liber, că e clar că e terenul cuiva. Și ne mai întrebați de ce iubim țările nordice, nu? Uite acolo, semnul mare, nu cu cortul, nu cu autorulota, nu cu rulota, nu cu nimic. Am oprit foarte scurt aici la Tommy Market, în Bașca. Dar o luăm încet înapoi, o să străbatem iară insula. M-am coborât-o cumva pe partea stângă și mijloc. Acum mergem înapoi pe mijloc și o luăm pe cum urcăm iară în stânga, adică pe partea dreaptă pe cum am coborât. Și încercăm să ajungem iară la ceva plajă, Torcul sau așa ceva îi zice, unde sperăm să putem deschide dușul nostru ăsta exterior, numai cât să facem o baie, că apa e caldă. Și după aia să mai vizităm dacă mai găsim chestii interesante pe aici, pe insulă, și probabil că după aia părăsim insula, că vezi că e foarte grea cu campatul, cu statul peste noapte, așa, tot pe fugă, tot pe ascuns, tot pe asta, na, aiurea. Am ajuns la 500 de metri de plajă și așa arată intrarea. Sperăm că e voie și că e ok pe aici. Ce capul meu, ce e aici? Ce e capul meu, ce e aici? Efectiv beton ori pus pe jos. Sperăm să merite coborârea și să putem să ne facem treaba. De ce trebuia? Unie. Ne-am băgat la horă. Acum mai continuăm. Uite că avem limită de înălțime aici. Da, dar pare mai mare ceva. Drumul e fain. Ma, pentru dubiți nu e ok, dar în rest e fain.
Bun, am ajuns la plajă. Mai sunt aici niște pescari, niște bărcuțe și am găsit locul ăsta ca să putem să ne spălăm. Și după aia vedem ce mai facem, mergem mai departe. Drumul a fost cam până aici jos. Acum am verificat temperatura apei și având în vedere că am mers peste noapte, apa are 38 de grade. Dar i-am mai băgat și termoplonjonul acum un minut, că vreau să-l mai las vreo 5, 6, 7 minute. Să o duc măcar la un 40-42 de grade. Și acum, având în vedere că avem beton fain aici, e timpul să deschidem dușul ăsta. Authentic Overlanding Gear. Găsiți link spre produs și cod de reducere în descrierea acestui video. Am instalat dușul super rapid. I-am dat puncte de ancorare, 3 pietricele, de fapt 4 că i-am dat în toate părțile. Uite așa. Și gata. Adevărul că e foarte frig afară. Să ne înghețe un pic ceantele. Gata, am oprit și termoplonjonul. Am mai folosit încă cam 10% din EcoFlow, din stația asta de 1000 de Wh. Am adus apa la 46 de grade, cred că niciodată n-am dus-o la așa temperatură mare. Ajunge că și FlexTail-ul nostru, la Tiny Shower, cred că până pe la 60 de grade se poate folosi, deci e ok, încă suntem în limite. Dar vă ziceam, e frig, hai să ne mobilizăm, trebuie să ne mișcăm repede. Acolo îi distrează pe nemți, le face foc, poate le face un pește proaspăt ceva. Cântă muzică bună. E chiar fain portul ăsta așa cu plaja. Încă nu știm dacă vrem să rămânem peste noapte aici, dacă riscăm sau plecăm în altă parte. Facem o tocăniță. Bă, vreo 30 ceva de minute l-am lăsat. Am pus doar 400 de ml de apă la tot ce acolo și uitați ce păpricaș a ieșit. Superb. Lăsăm un pic la răcorit și dă și mânca. Frige, dar e chiar bun. Complet altă aromă când îl faci așa mai gros, așa păpricaș din ăsta. Dacă o dai la blender, e o supă cremă de legume. Blender. Un blender. Cineva s-a spălat pe cap. Aha. Știți, pe maimuțul ăia, pe ce să ia, nu maimuțul, ursuleți din aia, roșu, galben, albastru, verde, lila. Ia că-tă pe doamnă. Bambi, cum îi cheamă pe aia? Da, bun, este ora 2 și mergem spre Malisca să vedem ceva... Ce? Ruine de hotel. Aquapark. Nu știu ce acolo. Ideea e că până acolo avem 16 km, vreo 20 de minute. Acum ne-am plimbat un pic pe aici, vă spuneam că sunt oamenii pe bărci și niște nemți așa. Și am fost chiar până în capăt și nu mă așteptam ca acolo să fie o clădire, o locuință, un pescar domn acolo care lucrează cu bărci, cu cutii, cu tot felul de chestii pe acolo. Și am zis că dacă e locuința omului cumva n-a stat atât de aproape. Preferăm să plecăm de aici, să mergem spre oraș. Hai să vedem ce găsim. Am ajuns în Malinska și acum ne orientăm să găsim intrarea aia spre complexul ăla părăsit. Mă arată pe hartă că ar fi undeva pe aici, pe stânga. Uite, parcări sunt foarte multe pe partea dreaptă. Poate ar fi ok și aici să rămânem peste noapte, dacă ai cu parcare până 30-a 9. Deci aici la stânga clar e închis, e barieră.
aici. Am parcat acolo dubița și aici ar fi locația părăsită. Se și aude gălăgie de acolo din zona aia. Aici e barieră, dar e poteca pe lângă. Ne uităm așa de afară numai. Noi ne-am uitat mult la filme, știi, ăla cu câinele de lup și cu Will Smith. Cum dispare soarele. Ia să zombalăi de acolo. Ne-am făcut curaj. Am intrat înăuntru. Că se pare că doar pe aici, pe undeva, putem ajunge la ceva aquapark părăsit. Și cred că prin clădirea asta duce drumul. Aici jos pare să fi fost ceva, poate ca un restaurant sau o discotecă sau ceva. La cum se vede. Uite că mai sunt doi tineri care se plimbă în capătul ălalt. Deci gândiți-vă că asta, clădirea asta la vremea ei, a fost lux la un moment dat. Băi, dar ce nebunie, uitați că am găsit piscina, fostul aquapark. Acolo sus putem vedea trambulinele de diferite înălțimi. Mama! Mama mia! Să vedem ce se vede chiar în capăt dacă trecem. Mare. Da, nu mai e nimic. Faleză numai. Aici îl vedem pe Shaggy și cu Scooby-Doo. E inundat tot tavanul. Auzi că lumea aruncă de sus cu chestii. Aici trebuie avut grijă că nu mai există balustradă, nu mai există nimic. Totul e pe direct, pe risc. Și trage curentul pe aici. Și asta e o cameră, uitați-vă. Aici era baia, aici era camera. Ți-ai de capul ce aici. Și că e după război. Bă, dar nu mă gândesc, că nu știi că aici a fost lux odată. Să trecem și prin culoarul ăsta care duce în cealaltă clădire. Încă nu am căutat informații pe net să vedem despre ce e vorba aici. Dar chiar trebuie să ne interesăm, că e prea dubios cum e distrus efectiv tot, intenționat, ca să nu se distruge el așa simplu. Aici trebuie să vii intenționat și să distrugi tot. Aici e pădure afară deja. De capul meu, ce e aici? Am căutat acum 2-3 cuvinte despre locul ăsta de aici, Haludovo. Se pare că a fost construit în anul 1971 spre 1972. A fost un complex turistic de lux, s-a numit Penthouse Adriatic Club sau ceva de genul, dar din păcate în doar un an a dat faliment din cauza jocurilor de noroc, clienți și turiști insuficienți, turiști internaționali cu bani. Apoi a venit problemele cu războiul și ulterior a fost folosit până în anii 90 drept hotel pentru refugiații de război. Și cam atunci s-a întâmplat și toată distrugerea și tot vandalismul și tot ce e vizibil acum în zilele noastre. Păcat că e chiar ceva formidabil și a costat undeva în jur de 45 de milioane de dolari pe vremea aia, ceea ce e o sumă foarte mare. Un proiect ambițios, grandios, care a fost un mare eșec. Hai să ne întoarcem la Dubiță și cred că mergem până jos în zona aia de centru, pe litoral, undeva zona portului, până să întunecă, după aia trebuie să ne găsim ceva loc, să campăm pe Șustache. N-am ajuns chiar până în port, că am zis că, uite, oprim în parcarea asta și o să continuăm pe jos 1 kilometru și se merge în zona asta de pădure, cumva. Și cred că fix în stânga noastră e de unde am venit noi, de fapt, sunt ruinele, se împarte pe o suprafață mare. O să alegem ruta ce merge pe faleză, chiar pe lângă apă, ca să nu mergem prin pădure. E clar că toată faleza asta aparținea de complex, pentru că
Aici se văd trambulinele de la piscină. Și aici e clădirea în care am fost noi. La partea de faleză ce puteau să se distrugă sau ce puteau să distrugă de fapt, că n-au ce. Scoți dalele de beton. Uite jos cu marea. Am ajuns în zona portului. Uite și aici o grămadă de parcări. L-a pus pe Moș Crăciun la cârmă. Doamnă? Asta aici clar e bancă din anii 70, de pe vremea când a fost făcut complexul. Am venit să verificăm parcarea asta noastră, uite, din 1 a 4 până în 31 a 10. Dar aparent e doar până la ora 23. Sperăm că nu vine nimeni să verifice ce-i pe aici. Da, bun, dragilor, a pus și soarele, încheiem și noi ziua. Ne-am băgat în dubiță, imediat ne dezbrăcăm, am dat drumul la căldură, să facă un pic fain cald aici. Da. Și ne pare rău că n-am putut să stăm mai mult pe insula Cârc, din cauza treburilor oficiale. Mai e complicat, nu merită să riscăm mai mult. Uite, și acum ne parcăm aici în parcarea asta de lângă Haludovo, sperăm să fie ok totul până dimineață. Da. Eu zic că va fi ok. Și cam asta a fost cu Cârcul, ne îndreptăm spre Slovenia. Teoretic, dacă totul merge bine, mâine dimineață încercăm să ajungem la Stoina. Tot vrem de ani de zile să ajungem. Da. Ne rupe la buget, cred că e vreo 32 de euro de persoană, dar dacă nici acum nu mă duc, atunci nu știu când mai ajung. Da. Că tot o amânăm, cred că din 2017, când am fost prima oară în Slovenia, tot o amânăm. Am poate reușim. Bine. Bun, hai că dau mai mică ventilația și căldura, că i-am dat un pic de power acum la pornire. Ne dezbrăcăm, ne facem confortabil, ne mai facem o supă ceva și cam asta a fost. Ne vedem mâine. Nu uitați să ne dați un like, să ne lăsați un comentariu cu părerea voastră, puteți să vă abonați, să deveniți membri. Și puteți să-mi cumpărați o cafea, că nu v-am mai zis de mult. Se face cam friguț afară. Cred că niciodată în tura asta. Exact, se face cam friguț afară. Bine, dragilor, ceau! Ceau.